Salut! Numele meu este Eduard Hrab și sunt elev în clasa 12 la Liceul Internațional Integritas. Pentru anul 2024, împreună cu clasa mea și împreună cu diriginta noastră, ne-am gândit să avem parte de o experiență unică pentru fiecare dintre noi. Vrând să punem în practică ceea ce Dumnezeu ne-a învățat pe parcursul a 3 ani și jumătate de liceu, ne-am gândit să alegem o țară mai slab dezvoltată și să mergem acolo să ajutăm persoanele care au nevoie. De aceea, am ales școala God Cares, care se află în regiunea Congola din Namibia. Pentru majoritatea dintre noi, această experiență a fost una marcantă, reușind să descifrăm ceea ce Dumnezeu a vrut să ne învețe aducându-ne în acest loc. Dându-ne seama de neputința noastră, în cadrul orelor de rugăciune am pus această călătorie misionară în mâna lui Dumnezeu. În fiecare marți dimineață, timp de câteva luni, ne-am rugat ca El să ne descopere voia Sa. Lipsa banilor, o organizare bună și pericolele care ne așteptau acolo au aprins în inima noastră nevoia ca cineva mai puternic să preia în mâinile Lui situația în care eram. În această perioadă, Dumnezeu lucra în favoarea noastră, iar, încet, lucrurile începeau să prindă contur. Mulțumită lui Dumnezeu și mulțumită vouă, am reușit să facem rost de suma necesară. Într-un final, am cumpărat biletele și după câteva experiențe din aeroport, am pornit către Namibia. Dumnezeu mi s-a arătat prin experiența cu documentele și actele, în special mie cu 2 procuri care și-au pierdut valabilitatea și doar a 3-a a fost reușită fix în ziua când trebuia să dăm actele, și un pașaport pierdut printr-o imprimantă. Dumnezeu m-a făcut să mă gândesc bine dacă eu chiar îmi doresc să ajung acolo și să slujesc Lui. M-am făcut să realizez că trebuie seriozitate și sinceritate în slujire, că trebuie să fim mulțumitori și recunoscători pentru tot ce avem și să slujim altora dacă vrem să ajungem undeva și să ne dezvoltăm pe noi. Pentru mine, prezența Domnului s-a făcut simțită prin multitudinea de încercări și greutăți pe care le-am întâmpinat în această experiență misionară, care pot să spun că mi-au îmbunătățit foarte mult comportamentul și pot să spun că m-au dezvoltat foarte mult și sunt convins că Domnul a îngăduit toate acestea ca să pot crește. Această călătorie misionară mi-a lăsat în viață multe învățături valoroase pentru mine și pentru colegii mei. Una dintre acestea este să nu spun atâta nu. De ce? Pe parcursul vieții noastre ni se vor prezenta multe oportunități pentru a îmbunătăți caracterele noastre și experiența noastră cu Dumnezeu. Iar dacă dăm cu piciorul oportunităților acestea, vom stagna în dezvoltarea noastră și nu vom împlini planul lui Dumnezeu cu viața noastră. L-am văzut pe Dumnezeu prin oamenii care s-au rugat pentru noi și care au donat, pentru ca noi să putem avea parte de această experiență. De asemenea, l-am văzut pe Dumnezeu prin familia misionară pe care am întâlnit-o acolo, Liviu și Larisa, care, prin exemplul lor de sacrificiu cu bucurie, ne-au arătat cât de frumoasă este umblarea cu Dumnezeu. De asemenea, l-am văzut pe Dumnezeu în încercările de care am avut parte de-a lungul acestei călătorii misionare. O să vă povestesc una singură. La granița dintre Namibia și Zambia, șoferii noștri nu aveau un act de însoțire și perspectiva era să rămânem blocați acolo. Ne-am rugat cu toții și am obținut o audiență la managerul de acolo, care, după ce a ascultat situația, a înțeles, a dat câteva telefoane și am putut trece cu bine. În toate aceste experiențe, l-am văzut pe Dumnezeu că a fost cu noi. Aflând nevoile campusului școlii, ne-am mobilizat și am început construirea unei clădiri care avea să cuprindă un garaj și o încăpere pentru croitorie. Clădirea era una destul de voluminoasă și necesita mai mult efort și mai mult timp pentru a finaliza, dar nu ne-am descurajat. Dumnezeu ne-a arătat foarte clar motivul pentru care eram în acel loc, iar aceasta ne-a dat curaj și putere pentru a continua. Pe măsură ce construiam, clădirea prindea contur, iar aceasta ne-a făcut să nu renunțăm, ci să mergem înainte. În timpul șederii noastre în campus au mai apărut nevoi ce trebuiau rezolvate,
Astfel, noi băieții am început săpăturile pentru o fosă septică. Descurajările au încercat să pună stăpânirea din nou pe mintea noastră, prin dărâmarea malurilor gropii proaspăt săpate, dar Dumnezeu, în dragostea Lui, ne-a dat putere și de această dată și am reușit până la urmă să ducem la bun sfârșit și această sarcină. Munca a fost una destul de dificilă, având în vedere temperaturile ridicate, dar am reușit să trecem peste văzând rezultatele finale. Sabatele pe care le-am avut în Namibia au fost pentru noi o adevărată binecuvântare. Am avut momente în care am ieșit în natură, admirând creația lui Dumnezeu, dar au fost și momente în care ne-am adunat împreună pentru a deschide cuvântul Lui. Prin discuțiile pe care le-am avut și timpul petrecut împreună, am putut trage învățături și lecții care pe parcursul vieții ne-ar fi mai mult decât esențiale. Până să ajungem în Africa, am trecut printr-o mulțime de aventuri, printre care au fost o situație în care actele n-au mai fost valabile sau în care nu aveam anumite acte sau în care trebuie să așteptăm după bagajele din aeroport pentru că nu fusese reluate dintr-un avion și mutate în celălalt. Și din toate aceste experiențe am învățat să mă cred mai mult în Dumnezeu și am învățat că El, la vremea potrivită, va avea grijă de toate. Am observat cum copiii de acolo se bucurau de fiecare lucru care le se întâmpla și nu îi vedeai triști. Și de acolo am învățat să mă bucur și eu de orice binecuvântare primesc de la Dumnezeu, cât de mic ar fi. Această lună în Africa a fost deosebită pentru mine. Ceea ce a plăcut cel mai mult, ce m-a impactat cel mai mult, a fost dragostea copiilor. Fiecare îmbrățișare pe care mi-au dat-o, fiecare scrisoare pe care mi-au scris-o, fiecare cuvânt frumos, fiecare cântec care l-au cântat, mi-a vindecat sufletul, mi-a umplut inima de bucurie. Și lecția care am venit din Africa aici este ca să investesc și mai mult în oameni, să le arăt că îmi pasă de ei și pot să-i încurajez când au nevoie. Această experiență mi-a schimbat enorm de mult viziunea vieții mele. Nu numai că mi-a schimbat perspectiva, dar mi-a schimbat și principiile. Cred că viața acum are o nouă valoare pentru mine. Cred că pot vedea lumea cu alți ochi. Pe mine m-a apropiat foarte mult de Dumnezeu și am putut să petrec mult timp alături de El. Îi mulțumesc Domnului în fiecare zi pentru această experiență și îmi doresc ca să pot repeta din nou. Fetele au avut și ele la rândul lor o contribuție foarte importantă și fără de care nu realizam atâtea lucruri. Pe lângă faptul că au stat câteva ore pe zi pentru a ne pregăti mâncarea, ele au fost un ajutor mai mult decât potrivit în ceea ce privește petrecerea timpului cu copiii și ajutarea lor la lecții. În fiecare zi, ele se înarmau cu putere și pricepere pentru a ajuta pe copii în sălile de clasă și pentru a face cu ei activități interesante și utile. Fiecare zi se arăta a fi cu multe provocări și istovitoare, dar când ajungeau în sălile de clasă și vedeau inocența și bucuria de pe fețele copiilor, lucrurile deveneau complet diferite. Timpul alocat jocurilor era cu adevărat o lecție despre răbdare, pe care fiecare fată a învățat-o cu succes. În fiecare seară, acestea pregăteau câte un altar pe care îl prezentau celor mici, iar aceștia din urmă ascultau cu mare atenție ca nu cumva vreo informație să le scape printre degete. După ce cântau cu toată inima tot felul de cântecele vesele, copiii conștiincioși aveau parte de activități care le stimulau creativitatea și îndemânările practice. Da, mi-ar plăcea să mă întorc la școala Gatgers, deoarece am văzut că este o mare nevoie de ajutor acolo. Mi-ar plăcea să mă întorc pe o perioadă mai îndelungată de timp, pentru că cred că poți fi de mai mare ajutor acolo
și pe un termen mai lung poate și Dumnezeu să înceapă să schimbe viața și să-ți modeleze viața. Personal, vreau să mă mai întorc în Africa. Am simțit o bucurie și o împlinire foarte mare ajutându-i pe cei de acolo și m-am împrietenit foarte repede cu ei. Răspunsul simplu este da. Nu credeam că o să-mi placă atât de mult misiunea externă și că o să mă simt atât de mult în largul meu. Dar mă bucur că m-am înșelat. Abia aștept să văd ce planuri îmi va mai scoate Dumnezeu în cale pe viitor. Aș vrea să mă întorc din nou la școala God Cares, pentru că cât timp am fost acolo am avut parte de un timp foarte frumos cu Dumnezeu și o comuniune destul de strânsă cu El și am înțeles cu adevărat acum importanța studiului și comuniunii de dimineață și recomand această experiență pentru fiecare om care are ocazia să meargă. Da, m-aș întoarce pentru că am văzut cât de mult bine poți să faci ca o persoană acolo și totuși cât de multe învățături poți să iei doar dintre lucruri atât de simple. Împreună cu noi, în această călătorie misionară, a fost și familia președintelui Liceului Integritas, familia Șucăști, cărora le mulțumim pentru contribuția importantă, financiară, cât și personală. Domnul Șoni a coordonat proiectul de construcții, doamna Alina a coordonat departamentul bucătărie, iar fetele lor, Sara și Rebecca, le-au învățat pe fetele mai mari de la școală croitorie și croșetat. Tatăl doamnei Alina s-a ocupat de restaurarea băncilor din capelă. De asemenea, domnul Ionel Levitski și Alin Ionescu au contribuit pe partea de construcții și au contribuit și la bunul mers al lucrurilor. Deși nu au fost cu noi în Africa, mult mai mulți oameni s-au implicat în această misiune. În numele clasei mele vreau să vă mulțumesc pentru că ați contribuit la realizarea visului nostru de a ajunge în Africa. Ne rugăm ca Dumnezeu să vă răsplătească generozitatea și să vă binecuvânteze din plin cu tot ce știe El că aveți nevoie, iar această experiență să aibă ecouri veșnice.